Te întreb care sunt cauzele apariției incontinenței urinare la femei? Principala cauză pentru apariția incontinenței urinare la femei este slăbirea mijloacelor de susținere a vezicii urinare, a uretrei și a uterului. Principalul factor de risc pentru această slăbire a mijloacelor de susținere este nașterea, în special nașterea naturală. Însă mai putem puncta alți factori. În principal, obezitatea și, în subsidiar, bolile cronice de plămâni care se asociază cu tusea cronică și puternică. Uite ce trebuie să știi dacă suferi de incontinență urinară. În primul rând, trebuie să știi că la primele semne trebuie să te adresezi medicului specialist. Pentru că de la primele semne, anume de la prima pierdere involuntară de urină, dacă adresezi această problemă, o poți rezolva fără operație, prin anumite exerciții fizice. Însă dacă această problemă este neglijată, ea poate să ajungă la un stadiu negestionabil și se poate rezolva doar printr-o intervenție chirurgicală specializată.